Nu departe de Cluj, dealurile din apropierea Gherlei îmbrățișează un loc sfânt. Situată într-un amfiteatru natural, Nicula adăpostește icoana făcătoare de minuni a Maicii Domnului, care de mai bine de 300 de ani, după ce a lăcrimat timp de 26 de zile în primăvara anului 1699, adună în jurul ei o mulțime de pelerini. Izvorâți din toate colțurile Ardealului și de pretutindeni, oamenii vin aici să se închine și să-și spună durerile. Numită Hoghiditria sau Îndrumătoarea, Sfânta icoană se numără printre cele mai iubite și vestite icoane făcătoare de minuni ale ortodoxiei. În tradiția vieții monahale, pictura de icoane a fost, cred că, una din îndeletnicirile specifice obștilor monahale și mănăstirea fiind o veche, adică blocul fiind o veche vatră sihăstrească, și atunci, în perioadele de timp când condițiile istorice au permis și vatră monahală cu viață de obște, avem câteva consemnări în istorie în care la Mănăstirea Nicula, pentru perioade de timp relativ scurte, a funcționat chiar și o școală în care se învăța și pictura. O școală pentru copiii țăranilor români din zonă. Dar pe lângă toate aceste lucruri legate de tradiție, iconografia în Nicula s-a dezvoltat foarte mult, în special datorită pelerinajului la icoana făcătoare de minuni. Îndeopște se spune că și gândul sau intenția de a picta o icoană, practic, este un îndemn de la Dumnezeu. O lucrare a lui Dumnezeu în om, o lucrare a Duhului Sfânt în biserică și în cei înbisericiți. Acest dar de a picta icoane, dacă se manifestă ca o harismă, atunci este o expresie a lucrării lui Dumnezeu, o întrupare a lui Dumnezeu, dacă vreți, în icoană, și dacă e vorba de insuflarea și de lucrarea Duhului Sfânt, atunci devine o parte integrantă a tradiției și devine o nouă mărturisire de credință pe care o trăiești prima dată în suflet și apoi exprimi în icoană. Pelerinajele au favorizat apariția în sfera preocupărilor țăranilor din Nicula a unei noi îndeletniciri, pictura pe sticlă. Tehnica picturii pe sticlă, practicată în Europa Centrală și ajunsă în Transilvania pe filiera Bavaria-Austria-Boemia, a fost repede îmbrățișată datorită simplității, iar mai târziu și a altor reprezentări biblice care ajungeau în casele țăranilor săraci. Poate că nu întâmplător, aici a luat naștere o nouă formă de manifestare a trăirilor profunde și curate. Iconarii din Nicula erau țărani ca și frații lor cărora le erau destinate aceste icoane. Ei împărțeau aceleași condiții economice, sociale și culturale. Spre deosebire de celelalte centre din Europa, pictura pe sticlă practicată în Transilvania reprezintă teme exclusiv religioase.
Ele dezvăluie propria filozofie de viață a locuitorilor acestor meleaguri și transpun cu spontaneitate scene biblice ori sfinți patronici în peisajul satului românesc. Era singura realitate concretă pe care țăranii iconari o cunoșteau. Prin conținutul lor, aceste icoane permit o pătrundere adâncă în viața spirituală a comunităților sătești din secolele al XVIII-lea și al XIX-lea. Țăranii iconari erau autodidacți. Ei compuneau icoanele după măsura înțelegerii lor. Icoanele țărănești de la Nicula se caracterizează printr-un desen rudimentar, cu o compoziție simplă și clară, în care zugravul nu ține cont de proporții, detalii anatomice sau legile perspectivei. Cu toate acestea, ele impresionează prin naivitatea și echilibrul lor cromatic. Paleta coloristică folosită este destul de restrânsă. Se foloseau tonuri pure de culoare, uneori amestecate între ele. Culorile erau obținute din pigmenți naturali. Astfel pregătite, culorile erau dispuse pe sticlă, în pete mari, după bunul plac al iconarului, fără ca acesta să respecte niște reguli clare. Cele mai iubite teme de la Nicula sunt Maica Domnului, în diferite reprezentări, Iisus cu vița de vie, Adam și Eva, Cina cea de taină, Iisus și Sfântul Ioan copii, ori Sfinții protectori. Când vorbim despre centrele, cum este în special cel de la Nicula, în care sunt familii întregi de iconari, aici îndeopște nu le semnau, nu le datau. Lucru, sigur, poate fi legat tot de tradiția bisericii, de faptul că zugravul se consideră un slujitor sau membru al bisericii, un modular al bisericii și, practic, atribuie harului sau talentului lucrării lui Dumnezeu sau darului lui Dumnezeu și mulțumește pentru asta și atunci smerit nu se semnează pe icoană. Tehnica picturii icoanelor pe sticlă era simplă, motiv pentru care țăranii și-au însușit-o repede și fără dificultate și-au transmis-o la rândul lor generațiilor ce au venit din urmă. Sticla, ca suport, permitea copierea icoanelor mai vechi sau a altor modele concepute de meșteri mai înzestrați. Ele erau inspirate fie din unele modele occidentale care au circulat prin zona Ardealului, fie din iconografia răsăriteană. Niculenii le-au preluat într-un mod creativ și au pus o parte din sufletul lor în aceste creații. Și astăzi, urmașii vechilor iconari folosesc aceeași tehnică. Desenele sunt realizate după șabloane numite izvoade sau izvoare, adică tipare care reprezintă viitorul desen în oglindă. A fost o perioadă când picta aproape întreg satul, pictură pe sticlă, cu culori naturale mai mult, care le procurau din natură și le preparau pe plan local și pe urmă se duceau cu icoanele nu atât pentru vânzare, cât să propovăduiască credința și crezul în Dumnezeu, Iisus Hristos.
de-a lungul timpului am aflat că și din rudele noastre foarte îndepărtate au pictat pe sticlă familia Lucăcean, care era străbunicul Mariei Chifor I, Mircea Ștefan, care era tata lui Chifor Maria I. Pe urmă, bunicul s-a căsătorit cu Maria Novac din Răscruci, fiind noră la Chifor Maria I, și a învățat-o și pe dânsa să picteze. Pictura este realizată de fapt pe dosul sticlei, aceasta având dublul rol de suport și de protecție a icoanei. Sticla este suprapusă peste izvod și meșterul începe să traseze conturul cu negru. În trecut, pentru contur erau folosite condee, adică pensule special confecționate din păr moale de pisică, ce permiteau trasarea unor linii fine. După trasarea conturului, urmează umplerea. Aceasta se face în etape succesive. Mai întâi se pun accentele plastice, detaliile, și se colorează fețele personajelor din desen. Apoi se colorează spațiile mai mici și se pun culorile mai deschise. Sunt colorate elementele decorative și se fac aureolele sfinților cu foiță metalică, bronz sau pur și simplu cu culoare galbenă. Câmpul sau fondul icoanei se umple la final. Icoanele sunt puse în rame din lemn de brad, date cu ceară și lustruite. Tare mult îmi place. Aș sta zi și noapte, nu m-aș lăsa numai că e greu. Am familie și copii și nepoți. Depinde cum am timp. O conturez, o mai las, mă duc la lucru viu. Când am vreme, într-o zi stau și mai fac câteva culori, că așa dintr-o dată nu se poate face că să murdărește, să pătească. Așa într-o săptămână, dacă stai, o gață. Așa pe culori, să și ca lumea să nu știe. Și zice Meredea, parcă desenez mai bine. Originea picturii pe sticle de aici pornește și pe urmă s-au răspândit prin Făgăraș, pe Maie, pe la Sibiel, prin toată țara. Și probabil că ei mai au modificat din modele, din culori și la Făgăraș sunt culori mai aprinse, am văzut mai mult sclipici. Da, simt o bucurie sufletească foarte mare, o împlinire, parcă te apropii mai mult de Dumnezeu, parcă îți dă un har de împlinire a dorințelor bune și parcă nici nu mai îmi vine să mă despart de icoana care am terminat. Îmi pare rău să o înstrăinez. Specifice acestor lucrări sunt contrastele puternice de culoare, care așezate pe sticla vălurită încântă privirea. Roșu, galben, albastru, ocru, verde oliv, ori tonuri subtile de roz sunt culorile care se regăsesc pe vechile icoane de la Nicula.
Acestor caracteristici li se adaugă dimensiunile mici ale bucăților de sticlă, de mărimea ochiurilor de geam. Fiecare meșter le înfrumuseța după propriul plac, cu elemente specifice folclorului românesc sau motive florale și le imprima o notă personală. Este prezentă o insuflare a Harului lui Dumnezeu care le dă o anumită adâncime, o prospețime și o vitalitate și o forță în expresie, în ciuda simplității și aparentelor naivități, dar în același timp apar și niște elemente în câteva reprezentări care apropie foarte mult unele stilizări sau unele reprezentări din icoanele pe sticlă de pictură abstractă și cu semnificații deosebit de profunde, luate din literatura creștină, din folclor și din tradițiile locale. O bogăție de sensuri care cred că cu ușurință scot pictura icoanelor pe sticlă din sfera asta naivității și a superficialului. Și mai mult decât toate, faptul că icoana pe sticlă, una din caracteristicile icoanelor pe sticlă de la Nicula este simplitatea. E vorba de o simplitate legată de sinceritate și o sinceritate legată de curăția inimii.